Cățeluș! Da, mama, v-a fost dor de el. V-a fost dor de el. Tățărica! Tățărel! Hai, dăm înapoi, hai! Hai înapoi, hai! Marbol! Cine-i tu, marmola lui mama? Iubita! Iubita lui mama, dragă! Și tu? Aoleu! Aoleu! Cine-i tu? Stai, măi, încerc că tu n-ai voie așa mai repede, da?